greutatea și apoi când îi dai drumul, el îți rămâne în tensiune dacă îl ții și dai drumul gradat. Ale to w miarę slow, graty, to jakieś nie, jak tak wystaje i tak nic. A, to biegnie do stopy, ja tracę. To el înveți așa și prima. Probați chestia asta. Acum nu știu. Hai, Glondo, curaj! Hai că ți-ai corda galbenă! O filmează, măi. Ca să nu se atingă de braț! Vrei? Dacă se filmează cu mică. Da, mă, mai luăm. Uite cum au făcut. Glondo! Glondo! Hai, Glondo! Hai, Glondo! Nu-i pe acolo. Stop, stop, stop. Ce faci, mă, nene? Ce faci? Băi, dai mă drumul! E pe tine! Hai, Glondo! Nu mă lași jos, mă! Am înțeles acolo, cred. Am lăsat toate jos. Da, că ce? Mai mult, lăsați! Nu acum! Vai, un pic, vai! Nu mai arunca! Lasă acolo, băi, mai avem pietre! Caută pietre! Stai simțiților! Lasă-o mai jos, Oleacă, lasă-o mai jos! La masă! Da! Hai la masă, Tole! Lasă acolo! Lasă-o mai jos un pic! Lasă-o mai jos, Oleacă! Mai avem pietre, stai să încărcăm! Gata, îi ajunge, îi ajunge! Dragoșe, supărează la pic! Dani, vină pe partea asta, că mi-e aproape. Știu ce de ce mă faci! Ce-mi place! Acum, acum! Băi, lasă ultima jos! Aruncă-mă, aruncă-mă! Lucere, doar ne urcă! Acum! Gata, jos! Vezi apa mai mare! Acolo e! La ușă! Nu, că răcească cu mine slipsurile, da? Hai care să poți ia toate la ea! Mai jos! Răceți că vine ciclu. Și nu vreți asta. Uite-l că vine să te salveze, mă! Ele, Robin Hood! Bravo, Cătă! De fapt, toată ziua pentru asta a fost. Asta a fost, mă, și acum pupă, mă! Asta a fost provocarea de... Pupă, mă! Pupă, mă! Aia e poziția perfectă! Este bine! Dai drumul că poți! Dai, Dragoș! aia este!
Hei, hai pe partea acum, mai sunt. Hai, repede. Ba, ba, ba! Gata, bă! Gata, bă! Să meargă în picioarele goale. Tragi-o definitiv acum. Ia uite ce față. Descalță-te, măi! Ce față are? Nu trebuia așa. Pupă! Pupă! Pupă, mă! Pupă, mă! Dragoste! Tu ai filmat?